Direcția Regională de Drumuri și Poduri Iași anunță că lucrările la principalele artere din regiune sunt în plină desfășurare. Autoritățile caută soluții pentru că scumpirile din ultimele luni la materialele de construcții să nu afecteze lucrările la drumurile de interes național, mai ales cele care au primit finanțare de la stat. Drumul care leagă Târgu Frumos de Botoșani are o lungime de aproximativ 77 de kilometri și traversează 9 comune. Pe lângă refacerea drumului, investiția mai cuprinde reabilitarea a 8 poduri pe tot traseul și construirea unuia nou. Probleme mari, era și standard, era două benzi de 3,5, deci era de 7 metri, acum l-am dus la 9 metri și cu acostamentele undeva la 10 metri. Am reabilitat toate podețile, toate podurile, avem și un pod nou. Am realizat tot ce înseamnă lucrări de terasamente, adică de balastare, de împietruire, de lărgirea costului. Ăsta este un strat de egalizare care vine peste straturile de piatră și apoi vine cu binderul care este stratul de, să spun așa, de legătură, stratul care practic ia forțele din trafic și apoi vine stratul de uzură. Uh-huh. Acum suntem la AB2, urmează și binderul pentru că nu putem intra în iarnă cu AB2, cu un robat mituminos, deoarece constructorul va avea probleme în sensul că va trebui să-l toarne din nou în primăvară, că va sări. Deci trebuie un strat de rezistență cum este binderul. Proiectul este finanțat cu fonduri de la Uniunea Europeană, motiv pentru care trebuie respectate termenele de execuție a lucrărilor. Pentru a nu întâmpina decalaje din cauza creșterii prețurilor la materialele de construcții, ministrul transporturilor caută soluții. Așa. Marea majoritate a materialelor, ciment, eu știu, armături, tablă, tot felul de vin din Ucraina. Zic că la nivelul Comisiei Europene probabil se va lua în calcul și aceste creșteri de preț care sunt independente de voința noastră sau a constructorului. Autoritățile speră ca drumul național să fie gata până în vara anului 2023.